Bună ziua, numele meu este Lăcrămioara Nechifor. Bine ați venit la acest curs. L-am creat cu principala idee că tot ceea ce există ca sistem de învățare a limbii engleză este prea complicat. Mulți elevi pe care i-am avut, cei mai mulți dintre ei, au considerat că toate metodele au fost mult prea complicate. Și atunci oamenii au spus că efectiv nu au reușit să înțeleagă ceea ce li s-a spus. Cred că metodele de învățare a limbii engleze, în general, sunt mult prea complicate. Și atunci am creat acest curs cu ideea să fie pe înțelesul tuturor. De aia se și numește engleza pentru toți. Mai ales acolo unde nu ați studiat engleză în școală sau poate că vârsta nu mai este avantajul dumneavoastră principal, este nevoie de o abordare care să fie foarte clară. În al doilea rând, și cu asta o să închei introducerea, cursul este în așa fel creat încât să reușiți să vorbiți efectiv engleză folosindu-l. Deci nu doar să reușiți să citiți și să scrieți, ci să și vorbiți. Poate părea doar o laudă de sine. În momentul ăsta, însă eu am convingerea că după prima lecție, după primele câteva lecții, va fi evident că obiectivul ăsta este cu putință de realizat. Acestea fiind spuse, haideți să învățăm engleză efectiv. O să încep prin a vă spune că, din păcate, când vine vorba de limba engleză, nu avem reguli de pronunție. Și atunci, pentru fiecare cuvânt în limba engleză, va trebui să învățați, pe de o parte, scrierea, literă cu literă, cum se scrie acel cuvânt, pe de altă parte, pronunția. Și vă recomand, pentru tot ceea ce vedeți scris pe ecran și presupun că doriți să copiați într-un caiet, să vă notați în paranteză pronunția în limba română. Așadar, iată persoanele în limba engleză. Un I mare, pronunție I, înseamnă eu. I, eu. Haideți să vă aud și pe dumneavoastră, pronunțând. You, tu. He, el. She, ea. Haideți să vă aud citind. I, you, he, she. Foarte bine. Există la persoana a treia singulară în limba engleză acest it. Traducerea lui va fi el, ea. Se folosește pentru obiecte, animale, acțiuni, pentru ceea ce poate fi numit el, ea, însă nu este o ființă umană. O să înțelegem în propoziții cum stau lucrurile cu acest it. Primul verb pe care îl învățăm este verbul to be, a fi. Toate verbele în limba engleză au la infinitiv această particulă to, corespondentul românescului a. Da? A scrie, a citi avem în limba română, în limba engleză toate verbele au particula to. Și atunci, I am, eu sunt, you are, tu ești, he is, el este, she is, ea este, it is, obiectul, animalul este. Haideți să vă aud citind. I am, you are, he is, she is, it is. Primele cuvinte atunci când ne întâlnim cu cineva, formule de salut, pot fi hi sau hello. Bună, salut. I am Lăcrămioara, de exemplu. Da? După hi, hello, bună, salut, ne putem spune numele. I am, eu sunt. And you, dar tu, și tu, da? And înseamnă și. Sensul aici este dar tu. I am Maria. Hi, bună, salut. Hello, același lucru. Bună, salut.
I am lăcrămioara. And you, dar tu, I am Maria. Și atunci după salut, hi, hello, I am lăcrămioara, you are, tu ești Maria, she is, ea este Maria, boy înseamnă băiat, my boy, băiatul meu, he is, știm că înseamnă el este, he is my boy. Fată o să spunem girl, fata mea, my girl, folosind verbul a fi, she is. She is my girl. Haideți să vedem cum spuneți dumneavoastră eu sunt. I am. Foarte bine. I am și numele dumneavoastră. Cum întrebăm, dar pe tine cum te cheamă? Tu cine ești? And you. And you. Cum spunem bună, salut atunci când ne întâlnim cu cineva? Hi. Care poate fi? Hello. Aceasta a fost prima lecție. Sper că v-a plăcut. Situație în care o să vă rog să apăsați butonul like. Dacă informația vi se pare importantă pentru prietenii dumneavoastră, este rugămintea mea să distribuiți acest material în rețelele de socializare cu care sunteți obișnuiți. Materialul acesta, în variantă completă, poate fi comandat, astfel încât să puteți acasă, având suport scris și DVD, să învățați în fiecare zi câte o astfel de lecție. Numărul de telefon la care îl puteți comanda este 0732 212 782. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept la următoarele lecții. La revedere!